De aici încolo. De aici. Ali, putea mea. De aici încolo. Stai așa, frumos, pătră, fără. Poză, ceva. Băi, paparazzi mi-am mult cu bază poză, băi. Ceva un vedeat pe trecut. Are. Băi, prostule, tu ai de nu să stai acolo? Bă, dar cum o să lasă pe stârnică? Dar dacă știi că te recontă în fața mă. Ce-am fost mai ce la fotografa? Ce? S-a spărat în cea țeava, mă. Scos banii pe el. Hai că ți-l dau și ție. Da, mă, dă pe spus. Ca așa să ne dăm mai în spate. Te dau o tură? Te nu mai nervezi. Bă, Dan, de doar înregistrez sunete, mă. Doar înregistrez sunete. Hm? Oricum, camera am dezactivat-o, așa că nu. Hai, Dani, că așa îți găsești o meserie. Bă, da, știi ce mă liniștește pe mine chestia? Cum a ajuns ăsta, ferul ăsta băgat în switch? Care? Zoldan. Cum dacă le În switch. filmezi, mă? Am că să vine și eu aici. Te ajut? Ce facem, mă? Ia-te, frate. Ia. Ia uite aici. Aha. Șmecher. Ce ai pe aici? N-am mai piut. Ai pe cum e astralul? Verde, Dar nu pardon. merge ca ăla. Logic, frate, că nu e... Nu e diferit. Dani, și asta faci cât timp faci amenda aia de 20 de milioane. Proces verbal. La muncă? La muncă? Tot cade. Câte un pic. Mersi că te-am scăpat eu. Ai rău mai băgat. Dar cum vine asta, știi? Prietenii tăi să se uite să stea cu mine în sân, să filmeze și să faci curățenii. Bă, păi dacă nu ne-a zis și nouă, asta e. Da? Dacă nu ne-a zis și nouă să facem treaba asta e, noi asta trebuie să facem. Ali? Da. Ce ai făcut? Treci la aparat? Ursule, treci la aparat. Mi-a zis, mai văzut pe mine că... Da? Da. Tu ce credeai, mă, că am făcut cu Dana? Mi-a dat un pahar de apă. Bă, ai învățat să... Pe nu ăsta, cică. Bă, s-a învățat să... N-ați-o, frate, mai avea un fir de rezervă care se stindea. Cine a zis, bă, că învață? Uite-i, mă, că trăiesc! Filmează! Hai, vedem ce față are Boghi acum. Oh. Asta, frate, am scăpat cu viață de mă, nimeni, frate, mi-a scăpat aia bușoană, mă. Unde v-ați plimbat? Tur de bloc? Cum mai avem?
Merge bine, mă. Caierii. Și asta e mașina lui proprie sau... Boghi. Unde ești, Dani, că nu te mai văd? Oh! A parcat bine? Mergi. Eu sunt bă, je vă ceau, tu parcam un copac, nu? Dai drept. E loc rezervat. Am unde atâta? Păi bă, fă curățenie, frate, ca lumea. Băi, bă, ca lumea. E bucur de țigară pe acolo pe pământ. E bucur. Ia și tu apă, udă pământ, udă florile. Ai măsurat asta? Florar. Dani Floraru. Băi, terminați cu Catrica, cum e ba. Uite de acolo. Și ceale de pe acolo. Uite, are albul și mai e o bară acolo. Sau ia-le în mână, nu știu, vezi că face mizerii, mai multă dată le ia. Că gata pe urmă, nu se mai dă. Ți-a plăcut, mă? Bună, mă! Am o vii până la mine să te recuperezi pe Dana, dracu, să nu mai scap de gagică ta după cap.